Bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla. Iată-ne la lectura generală pentru luna noiembrie a acestui an, a ultimii luni de toamnă, cel puțin pentru noi cei care ne aflăm în această emisferă nordică a planetei, și penultima lună din anul 2025. Așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus sau ascendentul în Zodia Leu, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de obicei vă readuc aminte că totuși este o relectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Leu. Și cum bine știți, mulți dintre voi deja v-ați obișnuit, cei care mă urmăriți de ceva vreme, am scos câte o carte din minunatul oracol al frunzelor de ceai, câte o carte pentru fiecare săptămână întreagă din noiembrie, pentru a vedea așa, în mare, cam care ar fi evenimentele mai importante de știut în această lună. Dar înainte de a începe lectura propriu-zisă, așa cum am făcut ultimele dăți, în ultimele luni, am zis să vă dau și niște informații din punct de vedere astrologic, ca să vă formați așa o idee din mai multe părți de cum va fi această lună noiembrie pentru voi, dragii mei. Și încep cu primul aspect astrologic care eu consider că este foarte important, nu numai pentru voi, dar și pentru celelalte zodii de foc, atât pentru berbec cât și pentru săgetător. Și asta mai ales dacă unii dintre voi chiar aveți și un ascendent în aceste zodii. Despre ce este vorba? Este vorba despre un Mercur retrograd în săgetător, care va începe undeva pe 9 noiembrie și va ieși din retrogradare pe 29 noiembrie. De ce vă afectează în mod deosebit pe voi? Pentru că avem zodia săgetător, nu? Care este tot o zodie de foc, la fel ca și voi, și această retrogradare vine cu o mai bună gândire sau o revizuire a filozofiei de viață, a formei în care voi percepeți și cum vedeți voi viața în general, cum gândiți voi și cum acționați. Este de asemenea o revizuire vis-a-vis de planurile pe care voi le aveți de viitor. Este o lună în care se recomandă din punct de vedere astrologic să evitați deciziile luate la impulsivitate, așa că, cum să spun eu, luate la nervi, luate pe negândite, fără să le acordați o atenție cuvenită. De ce? Pentru că aceste lucruri pot risca să dea în niște neînțelegeri, într-un dialog destul de agresiv, și ar fi bine de evitat aceste lucruri. În primul rând, deci luarea deciziilor impulsiv sau luarea deciziilor sau conversațiile în care simți așa că arde sângele în voi. Ce ne mai spune acest aspect astral? Cumva poate că ți se cere o precauție, multă precauție în comunicarea cu ceilalți, în felul în care voi vă comunicați cu ceilalți, și să nu vă lăsați, așa cum am mai spus, cred că de asta vă și afectează poate mai mult pe voi și celelalte zodii de foc, pentru că sunteți energii de foc care vă aprindeți repede. Ce mai avem? Mai avem să terminăm așa cu retrogradările, avem un Jupiter retrograd, începând cu data de 11 noiembrie până pe 11 martie în 2026, este o retrogradare destul de lungă, retrograd în Rac. Jupiter retrograd în Rac, care vine cu reflexii, cu faptul că e posibil să apară anumite istorii, anumite experiențe din trecut, dar ele vin în ideea de a vă învăța lecția, de a învăța lecții importante pe care să nu le mai repetați. Adică să le puneți odată cap pentru totdeauna, să le puneți sfârșit
și să nu mai fie repetate. De asemenea, acest Jupiter retrograd mai vine și cu o recalculare a unor proiecte vechi pe care voi le-ați avut în plan, cum de asemenea vine și cu noi ajustări, poate o perfecționare mult mai bună pe proiecte actuale pe care voi le aveți în vizor în acest moment. De asemenea, la nivel general, pentru toate zodiile, nu neapărat numai pentru voi, în această lună noiembrie se cere o mai mare precauție și o mai mare atenție acordată propriei sănătăți. Încercați în această perioadă, în limita, desigur, fiecare cum poate, cum își dorește, cum consideră de cuvință, să aveți un pic mai multă grijă de sănătatea voastră și să evitați excesele. Încercați așa să vă păstrați vitalitatea într-un mod cât mai armonios, cât mai echilibrat. De asemenea, e posibil să apară mici piedici, mici obstacole în momentul în care zici, gata, uite, am rezolvat cu tare lucru, pac, vine, e ca un nou de bâte așa, apropo de tarot, vine ceva și te obstaculizează sau îți aduc anumite întârzieri. Da, asta nu înseamnă că ele nu se vor clarifica sau că ele nu se vor rezolva, doar că vor apărea mici întârzieri. Cum de asemenea, eu aș spune că veți avea anumite filozofii, să zicem, gânduri profunde vis-a-vis de poate de arborele vostru genealogic, de familia din care vă trageți, de rădăcinile acelei familii. Vă veți pune tot felul de întrebări sau veți încerca să obțineți cât mai multe informații, dar în același timp apare o necesitate, aș spune, de a vă îngriji un pic mai mult de nevoile voastre emoționale. Eu aș zice că, într-un fel sau altul, dacă reușiți cumva, cel puțin din punct de vedere astrologic, dacă reușiți cumva să treceți peste toate aceste lucruri, să încercați să fiți ponderați, da? Atunci sunt mari șanse ca ceea ce după această perioadă e posibil ca pe termen lung cumva lucrurile să devină mult mai clare și mult mai vizibile, în așa fel încât voi să știți exact ce aveți de făcut și ce decizii trebuie să luați. Ce aspecte astrale mai avem? Mai avem un Saturn. Un Saturn care din 28 noiembrie în sfârșit iese din retrogradare și intră în mers direct în zodia Pești și asta vă poate pe voi ajuta undeva la sfârșitul lui noiembrie, vă poate ajuta să procesați mult mai bine niște conflicte și în felul ăsta să le definitivați, să lăsați, vă despărțiți de ce nu funcționează sau poate pur și simplu vă ajută cumva să încheiați anumite aspecte, anumite capitole, etape din viața voastră. Și mai avem încă două aspecte pe care le-am spicuit eu așa din noianul de aspecte, pentru că ele sunt mult mai multe. Eu am luat decât ce am considerat eu de cuvință că ar fi bine de știut. Avem o lună plină în Taur pe 5 noiembrie, care vine cu îndemnul de a fi un pic mai atenți pe finanțe și pe legăturile interumane, pe legăturile cu cei de lângă noi, indiferent că sunt sentimentale sau sociale. De asemenea, mai avem și o lună nouă în Scorpion, pe 20 noiembrie, care ne invită scurt și la obiect, asta trebuie să închizi, aici trebuie să termini, și cumva să fii deschisă, să îmbrățișați, cum să spun eu, o nouă formă de a fi, o nouă formă de a gândi, o nouă formă de a vedea lucrurile. În ceea ce privește pe voi, strict pe voi, dragii mei din Leu, toate aceste aspecte astrale, cel puțin luna asta, luna plină din Taur, de pe 5 noiembrie, poate să vă afecteze căminul, familia și lucrul ăsta poate să ducă la o mai bună înțelegere asupra proiectelor voastre personale. Da? Deci are oarece
legătură ori cu familia și căminul, relația voastră, ori cu proiectele voastre personale, unde voi trebuie să fiți un pic mai atenți. Da, să acordați un pic mai multă atenție. Și avem cum vă va afecta și restul de, ca să zic așa, de aspecte astrale. În mare parte acest Mercur retrograd în Săgetător pe voi vă va impulsiona să fiți mai creativi și să căutați să știți, să căutați informații, să căutați tot ceea ce parcă considerați că vă este necesar. Veți fi așa ca niște șoricei de bibliotecă în căutarea de informații. În afară de asta, nu știu acum dacă ați putea să faceți ceva vis-a-vis de acest lucru, dar pot apărea întârzieri în anumite drumuri, în anumite călătorii pe care poate le veți avea de făcut. De asemenea, aceste aspecte astrale vă vor face să reevaluați anumite prietenii și anumite obiective sociale, la nivel social. Ce înseamnă asta? Nu știu. Dacă, când vorbim de prietenie, asta este clar. Să reevaluați legătura cu anumite persoane din cercul vostru amical sau din cercul vostru social. Nu știu, conexiuni cu asociați, cu tot felul, nu știu, pe investiții, habar n-am, pe tema asta socială sau pur și simplu să reevaluați planurile care au un obiectiv social. Am vrut să ajut pe cutărică sau am vrut să fac ceva împreună cu cutărică. Da? Unde a existat un obiectiv la comun, ca să zic așa. Va intra sub lupa atenției voastre. Bun, haideți să trecem acum și la cărți. Și să vedem, prima săptămână, vine cu niște surprize, așa ca un foc de artificii. Aici e cam cu dus și întors, pentru că e posibil, pe unii poate să vă bucure, să vă dea o stare de bine, pe alții să vă cam surprindă, da? Într-adevăr, este ceva care te extaziază, nu știu, te duce așa într-o stare de surpriză, de emoție puternică posibil. Dar e cu două tăișuri. A doua săptămână avem cheia, dragii mei, și se pare că vine în sfârșit soluția la o problemă sau la mai multe probleme, depinde acum de fiecare, pe care voi așteptați de ceva vreme. De asemenea, putem vorbi și de, dacă nu este o soluție, poate să fie o reușită care să-ți deschidă noi drumuri. Cea de-a treia săptămână avem curcanul, care o să aveți de-a face și cu persoane, în mod deosebit se pare undeva în a treia săptămână, cu persoane care au un comportament destul de pueril, așa, destul de prostesc, aș spune. Da, hai să o zicem așa. Cineva care, nu știu, orică și vorbește foarte mult și prost, orică e un comportament care o să vă cam necăjească. Dar mare grijă la impulsivitate. Și cea de-a patra săptămână din noiembrie vine cu unicornul, care ne zice în felul următor: să-ți folosești intuiția pentru a face niște schimbări care să te beneficieze. Ascultă-ți intuiția în a patra săptămână, în mod deosebit, pentru că asta te va ajuta să ai parte de ceva benefic. Haideți să vedem acum și care este energia voastră generală cu care intrați în luna lui noiembrie. Care este energia, dragilor mei, din Leu la intrarea în luna lui noiembrie, la începutul lui noiembrie? Energia, dragilor mei, din Leu. Să vedem. Opa. Da, foarte interesant. Bun, haideți să vedem. Deci, energia voastră este una în care aș zice că
niște, cum să spun eu, niște vești poate care chiar au ajuns la voi, niște vești bune. Niște vești bune care, efectiv, parcă vă dă starea de a te bucura, de a celebra ceva important. Niște anunțuri îmbucurătoare, niște angajamente serioase care pot fi legate de, nu știu, de relație, da? Angajamente asta însemnând cununii, că ne hotărâm să ne căsătorim, că e vorba poate de ne hotărâm să mărim familia și să avem un copilaș, sau pur și simplu unii dintre voi reușesc să termine cu succes un anumit curs, un anumit studiu, o anumită perfecționare. Cert este că energia voastră este una chiar foarte bună cu care intrați în această lună noiembrie și se pare că poate atât membrii din familia voastră, cercul vostru restrâns, cei care vă sunt dragi, cumva sunt foarte apropiați de voi în această perioadă. Așa că o energie care vă și caracterizează, aș putea să zic. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul și să vedem ce vine pentru dragii mei din Leu în luna noiembrie, ce este în favoarea voastră, ce nu este în favoarea voastră, ce puteți voi controla sau ce nu puteți controla. Să vedem. Situația actuală, puteți fi foarte bine voi, da, pentru că am aici o regină de bâte care vă reprezintă ca și zodie și se pare că în acest moment sunteți foarte energici, sunteți foarte deciși și foarte încăpățânați, aș zice. De ce? Pentru că vreți să obțineți cu orice chip, vreți să obțineți ceva și nu vreți să vă lăsați sub nicio formă. În acest moment poate vreți să fiți un pic mai independenți, să nu mai depindeți de unul și de altul, să dețineți cumva controlul propriei voastre vieți sau controlul unei anumite situații. Sunteți într-o fază în care, desigur, trebuie să fiți cumva în centrul atenției, trebuie să atrageți cumva atenția asupra voastră și nu sunteți tocmai cu atitudinea aia de a primi vreun răspuns negativ la vreo cerere de-a voastră. Sunteți magnetici și eu aș spune că destul de dominanți. Și o situație care poate implica poate găsirea unui loc de muncă pentru unii dintre voi, poate de a beneficia de o reușită destul de rapidă, da, un plan de genul ăsta, mai ales pe partea asta profesională. Cât vorbește așa, nu știu, dacă vorbim de bănuți, aveți o tendință de a cheltui. Acum deja nu mai are importanță că cheltuiți pe hăinuțe, că cheltuiți că vreți voi să schimbați nu știu ce, că-i reformă, că-i pe vreo casă. În general, tindeți să aveți acest, cum să zic eu, această atitudine de a cheltui. Ceea ce cumva totuși ar fi bine să fiți un pic mai rezervați. Da? Un pic mai rezervați. În ceea ce privește partea sentimentală, se pare că sunteți într-o perioadă, mai ales cei care sunteți într-o relație, în care fiecare pune așa cât un pic, da? Și voi sunteți foarte generoși. În ceea ce privește relația voastră, lucrul ăsta poate să întărească relația, alături poate de, nu pentru toată lumea, pentru desigur cei care rezonați cu această informație și de cumva faptul că vreți un membru nou în familia voastră, un copilaș sau chiar vestea venirii pe lumea poate a unui copil, cumva să închege și mai mult relația pe care voi o aveți. Acum, dacă nu vorbim despre voi, putem vorbi de o altă energie care poate fi reprezentată de mai mult pe parte feminină, mamă, soacră, soră mai mare, prietenă foarte apropiată, care de moment eu nu pot să vă spun ce influențe poate avea. Ea poate avea influențe atât pozitive cât și negative, dar
are o influență importantă vis-a-vis de voi în acest moment și într-o anumită situație. Îmi cer scuze, am vorbit extraordinar de mult astăzi și mă irită foarte mult pe laringe. Bun. Cum de asemenea pentru alții care sunteți singuri, da, ca să terminăm tot pachetul, pentru alții care sunteți singuri, e posibil ca cineva să vă fie atras atenția și ori că a fost prin intermediul internetului, ori pe la vreun concert, ori pe la vreun bar, la o întâlnire întâmplătoare, dar e cineva aici care v-a atras atenția și care e posibil să aibă legătură cu zodiile de foc. Haideți să mergem mai departe și să punem restul de cărți, să vedem. Ia așa să le mai ridic ca să se vadă bine. Bun. Și avem așa, dragilor, ce nu prea este în favoarea voastră în această lună noiembrie? În favoarea voastră nu prea sunt șanse. Adică dacă vă gândiți, lasă domne că, uite, mi-a promis mie cutărică că mă rezolvă cu o treabă și mai ales când e vorba de bani. Trebuie să specific acest lucru pe partea asta banilor. Și am văzut tare bine că și pe partea astrologică vi s-a spus o atenție un pic mai mărită la finanțe. Deci, ce poate juca defavorabil pentru voi? Lipsa ofertelor pe parte materială în a face bani sau din contră, chiar dacă se va ivi vreo șansă, vreo propunere, hai ca să facem bani mai mulți, nu știu cât de favorabilă va fi pentru voi. Bun. Mergem mai departe. Ce este favorabil pentru voi? Paradoxal, favorabil pentru voi este să nu vă grăbiți și de multe ori să vă autoblocați. Da? Chiar dacă simțiți că bateți pasul pe loc, totuși să suspendați anumite decizii sau poate să le mai amânați așa cel puțin, chiar dacă poate simțiți că faceți un sacrificiu prin acest lucru, totuși așteptarea asta la un moment dat își va arăta rezultatele. Ce este iar în favoarea voastră în momentul în care apare o situație care este super bine că nu depinde de tine să o rezolvi. Da? Și de asemenea ar mai fi o situație în care, cum am mai spus, vis-a-vis de sacrificiul ăsta, chiar dacă aparent zici, dom'le, mă sacrific prea mult, o să vedeți că rezultatele vor apărea un pic mai târziu. Ce puteți voi controla? Voi puteți controla cu acest 2 de bâte o situație la nivel de familie sau la nivel de relație. Da? Chiar dacă sunt și alte persoane care își bagă nasul pe acolo, cumva controlul stă la voi. Voi sunteți cei care, domne, asta facem, voi dețineți controlul respectivei situații. Chiar dacă poate nu va fi foarte ușor să faci anumite lucruri, totuși e un lucru pe care tu îl controlezi, pe care tu îl deții și de asemenea ce depinde, să zicem așa, de tine sau unde poți tu controla lucrurile în momentul în care trebuie să găsești anumite soluții la probleme poate din exterior, care nu implică oarecum viața ta foarte intimă, da? Cumva în exterior. De asemenea, aș mai zice că depinde de tine dacă vei face un drum, o călătorie pentru, nu știu, pentru a obține o specializare sau dacă trebuie să mergi să cauți un job. Depinde foarte mult de tine. De tine dacă găsești, de exemplu, un job care ție îți place să faci cel mai mult, dacă îl vei alege sau nu. De asemenea, dacă vorbim de bani, depinde foarte mult de tine să ții un pic în echilibru acest aspect al bănuților între ce intră și ce iese. Da? De asemenea, și pe partea sentimentală aș spune, tot cumva în spatele tău pică, unde poți tu deține controlul în relația voastră, în îmbunătățirea relației voastre. Adică, cumva, depinde de ce faceți voi, de cum acționați voi, de cum gândiți voi. Și aș mai spune că
Pentru cei singurei e posibil să existe lângă voi sau să apară lângă voi un personaj, o persoană, o energie care e posibil să întrunească ceea ce tu cauți. Acum depinde de asemenea de voi dacă îi dai o șansă sau nu. Acum, ce nu depinde de voi, dragii mei? Nu depinde de voi un 8 de cupe. Un 8 de cupe care îmi spune că e posibil ca unele persoane sau unele locuri sau unele situații să vă decepționeze. Și nu pentru că ți-ar lipsi tot. E posibil să îndeplinească anumite lucruri, anumite principii care pentru tine sunt importante. Doar că se pare că e ceva care nu poți controla, pur și simplu. Apare un abandon la care efectiv nu poți renunța. Adică nu vei fi stimulată să te întorci cumva înapoi de la deciziile pe care le iei. Și atunci apare involuntar, e ca și cum ai zice, băi, eu peste asta nu trec. Eu peste asta nu trec, aici sunt total nemulțumită, indiferent că vorbim de muncă, de bani, de relații, da? Va fi ceva ce, practic, indiferent, poate cât de mulți ai dori, nu găsești părțile alea pozitive care să te facă să rămâi sau să te facă să accepti ceva. Și atunci e ca și cum n-ai deține controlul, practic. Da? Pentru că lucrurile se vor desfășura de așa natură încât practic parcă nu-ți dă de ales. Da? Bun, haideți să vedem acum ce date importante sunt pentru voi, dragilor din Leu, în luna lui noiembrie. Ia să vedem și ce situații, opa, sunt prea multe, ce situații importante vin pentru voi, dragilor. Foarte interesant, ținând cont că, nu se poate așa de multe. Vai. Hai să le lăsăm pe toate și să trecem la treabă. Deci, încă o dată optul ăsta de cupe, dragii mei, ori data de 2, data de 4 și data de 20, posibil să aibă o conotație importantă pentru voi, de ceva legat de nu știu în ce moment al lunii vedeți voi această lectură, dar fiți atenți la următorul sfârșit de săptămână, următorul weekend de când voi urmăriți această lectură. De ce? Pentru că e posibil să apară oportunitatea sau o situație în care tu să fii dispusă să renunți și să pleci și să fugi. Am revenit, spuneam despre următorul weekend în care posibil să apară situația în care va trebui să renunți la ceva. Să renunți sau pur și simplu să pleci, să lași ceva în urmă. Mai avem iar niște date, data de 8 sau data de 16, în care diplomația, înțelepciunea trebuie să fie primordiale. Să acționați cu înțelepciune, cu diplomație și cu calm, cu măsură, da? Mai ales în ceea ce privește poate vreo afacere, pe partea asta a muncii sau dacă e ceva relaționat cu un conflict. Poate să fie un conflict de interese sau un conflict pur și simplu, o neînțelegere. De asemenea avem data de 28 în mare parte, data de 10, care vine cu un progres. Vine cu un progres sau pur și simplu vine o perioadă de calmitate după o situație destul de tumultoasă, destul de furtunoasă. Și avem, desigur, 11, mare atenție la, cum să spun eu, la ora maestră, 11 și 11 minute. 11 este un număr maestru care ne vorbește de intuiție, de conexiunea cu divinitatea, cu spiritualitatea și
pentru voi, în cazul vostru, se pare că vine o satisfacție. Se atinge un scop, se atinge un obiectiv, poate să aibă legătură și cu data de 11, dar în mare parte ceva legat de numărul 11. Mergem mai departe și haideți să vedem, în loc de litere, cei care mă urmăriți, deja erați obișnuiți să scot câte o literă pentru o literă a unui nume, a unui pseudonim, a unei porecle de persoane cu care voi puteți să interacționați în această lună. Dar am renunțat deocamdată la acest lucru și am decis să folosesc un pachet de cărți care are caracteristicile fizice ale unei persoane. Și o să extrag mai multe cărți, da? Că și atunci extrageam vreo 8. Voi extrage și astăzi să vedem ce persoane importante sau cu care voi veți avea o legătură importantă în luna lui noiembrie. Și haideți să vedem ce caracteristici vor avea. Și avem pe cineva cu ochi albaștri, cineva care poate să aibă legătură cu țările europene sau să aibă ca și caracteristică facială partea asta a Europei, pe cineva care posibil să, nu știu, să aibă un copil, să fie însărcinată, să aștepte poate un copil. Avem pe cineva foarte alb la față, foarte alb, cu părul foarte alb, dar nu neapărat în vârstă. În general, rasa aceasta de oameni nordici mai mult. Avem pe cineva cu chelie, avem pe cineva cu un bust generos, da, cu pieptul destul de generos, și avem pe cineva cu părul lins, da, cu părul drept, neondulat, nenimic, și pe cineva care e posibil să aibă o condiție, o anumită problemă de piele. Da, să aibă o anumită, nu știu, problemă medicală relaționată cu pielea. Haideți să vedem acum și ce mesaj important au îngerii pentru voi, dragii mei din Leu, în această perioadă. Și avem aur care vă și caracterizează pe voi. Este metalul vostru. Haideți să vedem intervenție divină. Dumnezeu ne trimite minuni ca și răspuns la rugăciunile sincere. Acum depinde de fiecare ce credință aveți. Puteți, dacă nu este Dumnezeu, poate să fie orice entitate supranaturală, universul dacă vreți, dar în mod special e vorba despre Dumnezeu. Și care trimite acele minuni sau o minune în urma, ca și răspuns pentru rugăciunile voastre sincere. Și avem o piatră, un roz pal, așa, Angelita, care ne vorbește despre o reuniune religioasă sau spirituală, despre faptul că e posibil să te unești unui grup de persoane cu aceeași mentalitate ca și a voastră și în felul ăsta tu să crești și din punct de vedere spiritual, dar și din punct de vedere social. De ce? Pentru că îți poți face prieteni noi. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru prezență. Ca de obicei, sunteți super mega minunați. Nu am cuvinte. Să vă mulțumesc tuturor pentru sprijinul vostru prin intermediul like-urilor, în primul rând, al distribuirilor, al comentariilor frumoase și al faptului că v-ați abonat. De asemenea, îi invit pe toți cei care încă nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut acest gen de lecturi și felul cum eu le interpretez, abonați-vă, este gratuit, nu costă absolut nimic. Iar de asemenea trebuie să precizez și acest aspect: activați clopoțelul, dați pe el acolo, activați-l. În felul ăsta YouTube-ul vă trimite notificări atunci când eu public
lecturi noi și atunci sunteți la zi cu ceea ce eu public aici pe canal. Desigur, vă doresc un noiembrie cât mai pe placul sufletului și inimilor voastre, să aveți parte de tot ce e mai bun. Nu uitați, încercați în această lună să lăsați impulsivitatea, să vă încercați așa să fiți cât mai echilibrați, în felul ăsta să traversăm cumva această lună care este eu i-aș spune o lună tampon. Să știți că vremurile vor deveni, din ultimele mele săpături, acum mă ocup un pic și de astrologia chineză, vreau să înțeleg mult mai mult și trebuie să vă spun că va veni un an pe care doar cei inteligenți și cei care știu cu adevărat ce vor de la viață îl vor trece cu bine și își vor construi o bază foarte solidă. Da? 2026 va fi un an de cumpănă, ca să zic așa. Bun, dragii mei, numai bine până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură. Eu vă doresc tot binele din lume, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragii mei.